Bă, hai să furăm sigla aia de la furcare, că mi-e nevoie de ea. Ești prost. Mă! Nu vom vedea nimic, mai vedea nimic. Ștefan, hai să furăm sigla aia de la Fordul ăla. Dar nu merge, am încercat. Ba da, poți! Am încercat. S-a furat la taică mi ești prost. Puneți-vă masca, glugi. Uite, aia gri. Uite, mă, nici pulea. În sus! Nu merge. În sus! Strage! Da! Bravo, acum mergeți de Fă până la poză, fă poză. Acum mergeți de până la 8. Nu! Vreau să de la un pod. Nu, stuna